Astăzi vreau să vorbim puțin despre un om pe care Biblia îl descrie ca și un om cu aceleași slăbiciuni ca și noi. Spune, omul ăsta simplu s-a pus într-o zi să se roage și s-a rugat și a strigat către Dumnezeu și Dumnezeu nu l-a auzit sau așa a crezut el. După aceea s-a pus pe genunchi și a pus capul pe jos și a strigat către Dumnezeu. Și Dumnezeu, la un moment dat, acestui om i s-a părut că l-a auzit. Și a văzut o palmă, un nor, ca o palmă, așa de mare, pe cer. Și omul ăsta, Biblia spune că era ca și noi, ca și tine și ca și mine. Adică cu tendința de a face binele, cu tendința de a se ridica și de a merge mai departe, cu impulsul acela interior și cu apartenența aceea interioară la trup, la trupul lui Hristos. Și Ilie, la începutul perioadei lui de slujire, nu era prea cunoscut. Nu-l cunoșteau regii, nu-l cunoșteau oamenii, regii nu prea ascultau de el, pentru că el a venit la regele Ahab și i-a spus, rege, uite ce spune Dumnezeu. De astăzi începând, va ploua aici doar la cuvântul meu. Doar la cuvântul meu. Ilie era un om care cunoștea puterea cuvintelor. A înțeles și știa. Cuvintele lui au putere când sunt conduse de Dumnezeu. Și îi spune lui Ahab asta și Ahab zice, ok, vreau să văd și pe asta. Pentru că Ilie nu era cunoscut și Ahab se duce la soția lui și spune, uite ce mi-a zis Ilie. Ilie, omul ăsta care e profet, care spune că e profetul lui Dumnezeu. Și Izabela își promite și spune, astăzi îi pun capăt. Astăzi Ilie va muri. Astăzi Ilie va muri. Și atunci Ilie merge înaintea lui Dumnezeu și spune, Doamne, ce să mă fac? Am rămas singur. Plângea degeaba pentru că Dumnezeu i-a zis, Ilie, nu ești singur, stai liniștit. Mai sunt încă câteva mii de oameni exact ca tine, în Israel numai. Așa că, știi ce? Uite, am să-ți spun ce trebuie să faci tu acum în situația asta ta. Pentru că era deja secetă. Era secetă. Nu mai ploase deja de câteva luni de zile. A început seceta să-și facă simțită prezența. Oamenii au început să vadă că ce a spus el în urmă cu câteva luni se întâmplă și au început să-l caute, au început să-l ia în serios. Și Izabela, mai ales, a început să-l caute. Și îl căuta ca să ia viața. Și Dumnezeu îi vorbește lui Ilie și îi spune ce să facă. Dar înainte să vă spun, să citesc versetul, vreau să vă spun titlul mesajului din această zi. Foametea s-a încheiat. Spune-i cuiva, foametea s-a încheiat. Foametea s-a încheiat. A fost îndrăzneț acest Ilie. Dumnezeu îi spune în 1 Regi 17:9, scoală-te, du-te la Sarepta, care aparține de Sidon, și locuiește acolo. I-am poruncit unei văduve de acolo să-ți dea de mâncare.
Acum vreau să vă imaginați pe Ilie, care probabil se ridică dintre prietenii lui și le spune, ok, pa, pussy, eu am plecat, Dumnezeul meu are grijă de mine. Mândru pornește și merge înspre Sarepta. Când ajunge în Sarepta, Dumnezeu îi spune, uite, ea e. Și Ilie se uită și vede bătrânica asta, care iese din casă și se duce ca să își ia ultimele 2 lemne. 2 lemne. Când mai ai doar 2 lemne, știi că ești sărac. Se duce să-și ia ultimele 2 lemne și să-și pregătească mâncare, ultima mâncare, pe care o mai avea în casă, să o mănânce și după aceea să moară. Okay? Și cam asta e povestea. Și Ilie spune, Doamne, ești sigur? Ești sigur că femeia asta o să aibă grijă de mine? Adică, ea nu știu dacă poate să aibă grijă de ea. Cum arată? Probabil că Ilie se gândea, ok, mă duc în Sarepta, acolo o să văd o vilă de 5 stele, o fie văduvă, da, e bogată, și o să aibă grijă de mine, nu? Dumnezeu poartă de grijă, nu? Și zici, slavă Domnului, Domnul are grijă de mine. Dar ajutorul lui Dumnezeu, binecuvântarea lui Dumnezeu, miracolul lui Dumnezeu, nu vine așa cum îl așteptăm noi. De multe ori. Nu e așa? Vine diferit. Vine într-o altă formă. Altfel decât ceea ce noi ne-am imaginat. Pentru că miracolul lui Dumnezeu întotdeauna, niciun miracol nu se întâmplă în viața oamenilor dacă oamenii n-au nevoie, dacă oamenii nu sunt în nevoie. Dacă oamenii nu sunt într-o problemă, nu pot să experimenteze miracol. Deci, scena asta era scena potrivită în care Dumnezeu urma să facă un miracol. Ilie n-a știut că Dumnezeu urma să facă un miracol prin care să o ajute pe această femeie să facă 2 lucruri. Pentru că Dumnezeu a provocat în această femeie 2 lucruri pe care vrea să le provoace în tine și în mine astăzi. Și vreau să identificăm aceste 2 lucruri pe care Dumnezeu le-a provocat în femeia văduvă din Sarepta. Poate că tu și cu mine suntem în rolul acestei femei astăzi. Și îi spunem lui Dumnezeu, Doamne, mai am un pic și mă duc. Mai am un pic și am terminat-o cu treaba asta. Mai am un pic și mă las păgubașă sau păgubaș. Mai am un pic. Dumnezeu îi spune lui Ilie, Ilie, ai văzut bine, ai auzit bine, ai văzut bine, du-te și spune-i, dă-mi niște apă să beau, că mi-e sete. Și Ilie zice, ok. Se duce la ea și spune, dă-mi niște apă să beau, că mi-e sete. În mod normal, acest lucru era foarte acceptabil, în special în poporul lui Israel. Să ceară cineva apă, mai ales un călător și mai ales un profet. Dar Biblia spune că în timp ce femeia mergea să-i aducă apă, Ilie zice, și adu-mi și o bucată de pâine. Ok? Și atunci femeia a zis, aha, ei fi tu profet. Dar
Tu nu te uiți la știri? Tu n-ai văzut postările de pe Facebook? Toată lumea știe că e foamete. Toată lumea știe că e secetă. Și în mod normal n-ar fi nicio problemă. Dar acum, în condițiile date. Și atunci îi spune femeia. Se întoarce și îi spune: mai am doar un pumn de făină. Ok? Mai am doar astea 2 bețe. Suficient atât cât să le pun sub pumnul de făină și sub un de lemnul pe care îl mai am și să gătesc o pâine. După aceea să o mănânc eu cu fiii mei și să mor. Și ciudat, Ilie spune: foarte bine, du-te și fă ce ai zis. Adică du-te și gătește. Du-te și gătește pâinea pe care o mai ai. Dar Ilie spune: mai întâi dă-mi mie. Cu alte cuvinte, Ilie îi spune: ok, du-te, gătește și mori, dar mai întâi dă-mi mie mâncarea ta. Și femeia probabil că s-a gândit: ce fel de profet e ăsta? Îmi spune: du-te și mori. Du-te și fă cum ai zis. Că ea așa au zis. Că o să facă, o să pregătească mâncarea respectivă, o să o mănânce și o să moară. Când cineva vorbește despre mâncare, nu? Noi mâncăm. De ce? Mâncarea produce energie, produce viața în noi, nu? Este. Dacă nu mănânci, te duci. Dar dacă mănânci, trupul tău se revigorează, primești putere, energie, nu? Ei, femeia asta vorbea despre mâncare ca și cum era ceva care te duce. O să mănânc și apoi o să mor. Nu, o să mănânc și apoi o să am putere. Dar ea zice: o să mănânc și o să mor. Și profetul nu-i dă nicio speranță de viață. Nu-i spune: așa vorbește Domnul. Eu sunt prorocul lui și nu vei muri. Nu te teme, căci eu sunt trimis și pâinea nu ți se va termina și apa nu ți se va termina. Amin. Nu zis așa ceva. Profetul nu i-a dat nicio speranță. Eu zis doar: du-te, fă cum ai zis, adică du-te și mori. Du-te, fă, gătește, mănâncă și mori, dar dă-mi mie mai întâi. Primul lucru în care Dumnezeu o provoacă pe această femeie este mentalitatea. Vedeți? Ea avea mentalitatea săracului. Ea se gândea că are puțin, îl mănâncă ea și fiii ei. Probabil că fiii ei din spatele ei spuneau, în timp ce Ilie îi spunea: fă-mi mie mai întâi, fiii ei spuneau: mama, ni foame! Și ea atunci a zis: ok, o să mâncăm noi. Ce să-i dau lui Dumnezeu? Cum adică să-i dau lui Dumnezeu când eu am doar puțin? Nu aș putea să-i dau lui Dumnezeu când eu am doar atât. Abia mi-ajunge mie și familiei mele. Cum să-i mai dau lui Dumnezeu? Cum să-i dau lui Dumnezeu din puținul pe care eu l-am? Pentru că dacă îi dau lui Dumnezeu, atunci eu oricum mor. Chiar și cu acest puțin nu mă descurc. Mentalitatea săracului este acea mentalitate pe care o avea această văduvă și Dumnezeu vine și îi spune: trezește-te. Vine și înainte ca să ajungă Ilie, Dumnezeu îl trimite și îi spune: du-te pentru că am poruncit unei văduve să te hrănească. Păi în toată discuția asta, cum
Cum frate, cum i-a poruncit Dumnezeu? Că femeia asta era pe din afară, adică ea nu avea nicio... Nu a venit un înger la ea? Nu a văzut scris pe cer, vezi că vine Ilie peste câteva ore, hrănește-l? Nu a primit o scrisoare, n-a primit un e-mail, nici măcar un mesaj pe Facebook, nimic! Și vine Ilie și îi spune, dă-mi mai întâi mie o bucată și un pic de apă. Nu zis, dă-mi toată apa care o ai, că eu sunt profetul. N-a zis, dă-mi toată pâinea pe care o ai. A spus, dă-mi o bucată. Dă-mi o bucată. Nu i-a zis, dă-mi, că după aceea o să vezi tu ce bine o să-ți fie. Nu a zis. A zis, dă-mi mai întâi mie. Spune cuiva, dă-mi mai întâi mie. Îți place să zici asta? Dă-mi mai întâi mie. Dar miracolele rezultă din nevoile pe care le ai. Dacă n-ai avea o nevoie pe care să nu o poți împlini singur, atunci cuvântul lui Dumnezeu n-ar veni la tine să te provoace. Și dacă te uiți la tine, dacă ne uităm la noi, fiecare... Și când am avut problema asta la spate, aproape cu oricine vorbeam, în special în state, acum când am fost, aproape cu oricine vorbeam, avea și el o problemă la spate. Zicea, măi, și eu am o problemă la spate. Măi, și eu am o problemă. Și uite, eu fac asta. Fiecare îmi dădea sfaturi, ce să fac, cum să fac. Unul îmi spunea de exerciții, unul îmi spunea de gheață, unul îmi spunea de căldură, unul îmi spunea de fiecare avea ceva. Dar, și am spus, Doamne, chiar nu este niciun om care să n-aibă nicio problemă? În niciun fel? Și Dumnezeu mi-a spus mesajul de astăzi. Dacă n-ai avea nevoie, dacă n-ai avea o nevoie, miracolul, nu ai putea să experimentezi miracolul. Și Ilie merge și îi spune femeii, dă-mi să beau puțină apă și dă-mi să mănânc puțină pâine din pâinea pe care o ai, dar dă-mi mai întâi mie. Mentalitatea săracului zice așa, o să mănânc eu cu fiii mei și dacă mai rămâne, o să-ți dau și ție, profetule. Dacă mai rămâne, o să-ți dau și ție. Asta e mentalitatea săracului și sărăcia. Sărăcia, cum spuneam, nu ține de finanțe, de bani. Pentru că un sărac, chiar dacă primește în fiecare zi 1000 de lei, nu-i va folosi pentru prosperitatea lui. Se spune, un proverb spune că săracul, sau când are bani, își cumpără ceea ce vrea. Și după aceea cerșește ceea ce are nevoie. Asta face săracul. Asta e mentalitatea săracului. Așa că oricât de mulți bani ar avea săracul, tot sărac ar fi. Pentru că e o mentalitate care îți fură, care îți închide ochii ca să vezi oportunitățile pe care ți le deschid finanțele. Și asta e o mentalitate pe care ți-ar putea să o ai tu și Dumnezeu vine și ți-o provoacă. O provoacă. Și El îți spune, dă-mi mie mai întâi.
Săptămâna trecută, în timp ce Atena vorbea, am zis, dintr-o dată mi-a venit așa un gând și Dumnezeu mi-a zis, de ce oare fiecare își spune, vreau binecuvântarea lui Avram. Doamne, revarsă peste mine. Vreau moștenirea lui Avram, vreau binecuvântarea lui Avram, pentru că Avram era unul dintre cei mai bogați oameni din vremea lui. Avea cele mai multe vite, cele mai multe oi, cele mai multe cămile, cei mai mulți oameni în jurul lui. Avram era un model. Și noi toți, Doamne, vrem binecuvântarea lui Avram. O proclamăm peste noi în fiecare zi, în numele lui Isus, binecuvântarea lui Avram peste mine, casa mea, protecția sângelui lui Isus peste tot ce am, în numele lui Isus. Vorbim, ne rugăm, proclamăm binecuvântarea avramică și Dumnezeu mi-a spus, oamenii vor binecuvântarea lui Avram, dar nu vor binecuvântarea mea. Și am spus, Doamne, cum? Și Dumnezeu mi-a amintit despre momentul în care Avram s-a întâlnit cu Melchisedec. Avram, despre Melchisedec sunt doar 3 versete. Doar 3 versete în Geneza. Nici înainte de astea, nici după astea, nu mai scrie nimic de Melchisedec. Scrie în Evrei, citează acest pasaj. Dar astea sunt 3 versete. 3 versete în care acest Melchisedec, care vine să-l întâmpine pe Avram după un război, după ce l-a salvat pe nepotul lui, pe Lot, vine și îl întâmpină regele Sodomei. Și dintr-o dată, așa spune aici, vine regele Sodomei să-l întâmpine. Și dintr-o dată apare Melchisedec, care este regele Salemului. Se crede că a fost regele Ierusalimului. Și acest Melchisedec vine la Avram și îl binecuvântă, el spune că era regele Salemului, regele păcii, regele dreptății, dar în același timp preot al Dumnezeului celui prea înalt, adică El Elion. Melchisedec era preotul lui El Elion, Dumnezeului celui prea înalt. Îl binecuvântă pe Avram și după ce îl binecuvântă pe Avram, și aici vorbim de 400 de ani înainte de lege. Deci nu vorbim de lege aici. 360 de ani. Și Avram încheie citatul cu Melchisedec și spune, și Avram i-a dat zeciuială din toate. Cui? Lui Melchisedec. Lui Melchisedec. I-a dat întâi. I-a dat întâi. Avram. Și Dumnezeu mi-a spus, vreau să torn binecuvântarea mea peste biserică. Vreau să aduc miracole peste biserică. Dar nu pot face asta. Pentru că cum aș putea să torn binecuvântare peste cineva în care nu am încredere că o va gestiona corect? Ai auzit bine? Dumnezeu vrea ca tu și cu mine să ne schimbăm mentalitatea. Să ne schimbăm mentalitatea. Și să-i spunem lui Dumnezeu, Doamne, Tu ești pe primul loc. Doamne, Tu ești pe primul loc. Pentru că ăsta e al doilea lucru pe care vrea Dumnezeu să-l provoace în tine și în mine.
după ce tu și cu mine cucerim, punem la picioarele lui Hristos mentalitatea sărăciei, noi putem cuceri mentalitatea lui Hristos. Mentalitatea lui Hristos. O mentalitate nouă care zice, ok, oricum am puțin, o să împart cu cine n-are deloc. Sau, oricum am puțin, o să-i dau lui Dumnezeu ce-mi cere, pentru că El îmi spune că mă va binecuvânta. Nouă, spre deosebire de această văduvă, Dumnezeu ne spune, dă-mi mie mai întâi, pentru că apoi eu să deschid zăcazurile cerurilor și să te binecuvânt, să torn belșug de binecuvântare peste tine. Și cred, dragii mei, că tu și cu mine, noi putem merge înaintea lui Hristos astăzi, să-i spunem, Doamne, vreau să pun la picioarele tale mentalitatea asta de sărac și vreau să renunț la ea definitiv. Vreau să încep să trăiesc în mentalitatea victoriosului, mentalitatea celui care are toate lucrurile, celui care are toate lucrurile în Hristos Iisus, pentru că aceasta e promisiunea și Dumnezeu vine și ne provoacă astăzi, schimbă-ți mentalitatea. Schimbă-ți mentalitatea. Al doilea lucru, schimbă-ți prioritățile. Spune-i cuiva, schimbă-ți prioritățile. 1 Regi 17:13. Dar mai întâi, fă din ceea ce ai o bucată mică de pâine pentru mine și adu-mi-o. Și adu-mi-o. Ilie îi spune văduvei, ok, poți să vorbești cât vrei, poți să-mi explici cât vrei, ce nu ai și ce probleme ai, dar du-te, fă ce ai zis și după aceea adu-mi o bucată din ceea ce faci. Adu-mi mie mai întâi. Și Ilie, dacă ne uităm în viața lui, Ilie l-a crezut pe Dumnezeu. A fost un om cu aceleași slăbiciuni ca și noi. Dar Ilie l-a crezut pe Dumnezeu. Când Dumnezeu l-a chemat, Ilie a crezut că Dumnezeu l-a chemat. Când Dumnezeu l-a trimis să restaureze națiunea lui în relație cu el, cu Dumnezeu, Ilie a îndrăznit. A crezut că Dumnezeu va interveni și a intervenit. Dumnezeu a intervenit. Ilie a fost un om care l-a crezut pe Dumnezeu și pentru această văduvă, testul pe care Dumnezeu l-a adus în viața ei și provocarea a fost testul. Provocarea adusă de Dumnezeu prin Ilie a fost să vadă care sunt prioritățile ei cu adevărat. Și asta face Dumnezeu cu noi. Când Dumnezeu vine la noi și ne provoacă, ne spune să îi dăm lui în primul rând, El ne provoacă să vadă credința noastră în El. Să vadă dacă eu chiar cred că El poate să-mi poarte de grijă. Dacă eu chiar cred că El este Dumnezeul care poartă de grijă, El este Dumnezeul cel prea înalt, El Elion. Și văduva este provocată. Mintea firească, am spus că ar gândi, mâncăm noi și dacă ne rămâne, îi dăm și profetului. Dar mintea lui Dumnezeu, mintea înnoită, vine cu priorități diferite. Are alte priorități. Cred că văduva noastră a învățat versetul din Matei. Cred că ea a învățat. Matei 3 sau 6, cât este? Matei 6 cu 33. Căutați
Când? Când? Căutați mai întâi împărăția lui Dumnezeu. Și ce? Și toate aceste lucruri vă vor fi date pe deasupra. Când să căutăm împărăția lui Dumnezeu? Pentru că Biblia nu spune căutați împărăția lui Dumnezeu și toate aceste lucruri vi se vor da pe deasupra. Nu spune asta. Spune căutați mai întâi. Căutați mai întâi împărăția lui Dumnezeu și toate aceste lucruri vă vor fi date. Dacă tu și cu mine căutăm mai întâi împărăția lui Dumnezeu, Dumnezeu nu ne va dezamăgi. Nu ne va dezamăgi. Chiar dacă avem puțin, chiar dacă am puțin, îl aduc înaintea lui Dumnezeu. Iau din acel puțin o parte și o dau lui Dumnezeu. Pentru ca El să poată să binecuvânte ceea ce tu vei avea în continuare, ceea ce va rămâne în oala ta. Și Dumnezeu vrea să-ți spună, pune-mă pe mine pe primul loc. Provocarea adevărată este în priorități. În priorități, când Biblia vorbește despre zecială, când Biblia vorbește despre a-i da partea lui Dumnezeu, este în priorități. Poți să te încrezi în mine? Poți să te încrezi? Poate inima ta să se încreadă în mine? Pentru că atunci când ai mentalitatea de sărac, acea mentalitate îți va fura oportunitatea. Dar când ai mentalitatea lui Dumnezeu în viața ta, când ai o mentalitate bazată pe credință, viața ta va deveni una prosperă. Va deveni una prosperă. Și tu poate zici, Doamne, dar eu am doar puțin, am doar puțină credință. Doamne, am doar puțină putere, am doar puțină frumusețe, am doar puțină dragoste, am doar puțin, Doamne. Și Dumnezeu spune, dă-mi mie mai întâi din acel puțin. Dă-mi mie mai întâi din acel puțin. Pentru că eu voi folosi acel puțin și Dumnezeu va folosi acel puțin, acele pâini puține și acei pești puțini. Dumnezeu i-a folosit pentru ca să hrănească 5.000 de bărbați în afară de femei și copii. Acel puțin pe care David l-a avut, acea piatră într-o praștie, Dumnezeu a folosit-o pentru ca să doboare uriașii din viața lui. Dumnezeu va folosi acel puțin pe care tu îl ai pentru a te restaura, pentru a te vindeca, pentru a te ridica, pentru că atunci când tu îl pui pe Dumnezeu pe primul loc în viața ta, Dumnezeu se va ridica în mijlocul acelei situații și dușmanii tăi și problemele tale și neajunsurile tale vor pleca, pentru că Dumnezeu va folosi puținul pe care tu îl dai. Dumnezeu va folosi puținul pe care îl dai lui. Ai puțin? Spune-i cuiva, am puțin. Spune-i cuiva, am puțin. Am puțin. Dă-i-l lui Dumnezeu. Dă-i-l lui Dumnezeu. Sau dă-i din acel puțin mai întâi lui Dumnezeu. Pentru că Dumnezeu vrea ca să toarne peste tine binecuvântarea Lui, peste viața ta. El vrea să aducă miracolul de care ai nevoie în viața ta. Alege să-i dai puținul pe care îl ai. Alege să-i dai din acel puțin lui Dumnezeu în primul rând. Și cred că cel mai tare lucru pe care îl face Dumnezeu este faptul că El ia acel puțin și face lucruri extraordinare cu el. Acel puțin pe care tu îl ai. Avram, la 99 de ani, bătrân, fără putere, probabil îi spune lui Dumnezeu, Doamne, trebuia să faci asta cu mine când am fost tânăr. Pentru că fabrica s-a stricat și fabrica soției mele n-a fost acolo niciodată. Dar Dumnezeu a luat puținul,
A luat credința lui. A luat credința lui. Și a spus, voi face miracolul în viața ta. Voi aduce miracolul de care ai nevoie în viața ta. Dumnezeu vrea să facă un miracol în viața ta. Dumnezeu vrea să ia puținul pe care tu îl ai sau din puținul pe care tu îl ai și să îl transforme într-un lucru extraordinar. Spune-i cuiva, vreau să-mi schimb mentalitatea. Vreau să-mi stabilesc corect prioritățile. Dacă Dumnezeu îți promite, dacă mă vei pune pe primul loc în viața ta, eu voi deschide zăcazurile cerurilor și voi turna belșug de binecuvântare peste tine. Asta îți promite Dumnezeu. Când tu alegi să-i dai lui mai întâi, El îți spune, voi deschide ferestrele cerului și voi turna peste tine belșug de binecuvântare. Voi produce miracolul în viața ta. Miracolul de care ai nevoie. Și Dumnezeu nu minte. Dumnezeu este Cel care își împlinește promisiunile. El este Cel care face ce spune. Și atunci văduva zice, poate pare o nebunie, dar știi ce? O să fac ce-mi spune profetul. Copiii de dincolo spun, mami, ne foame! Și ea spune, știu copii, știu că vi foame, dar ce fac acum va avea o rezonanță veșnică. Știu că Dumnezeul meu va prețui acest lucru. Va prețui faptul că eu îl pun pe El pe primul loc și dau Lui mai întâi, așa cum mi-a spus. Îi dau Lui și știu că acest lucru va prețui veșnic. Motivul pentru care am spus că titlul mesajului meu astăzi este Foametea s-a terminat și n-am spus seceta s-a terminat, este pentru că afară din acest loc, și asta e ceea ce spune Dumnezeu ție și mie, afară din casa acestei văduve, oamenii mureau pe capete. Era uscăciune pe strada acestei văduve. Ea a văzut cum oamenii au murit. Au văzut și inclusiv în afara casei ei. Probabil vita pe care o avea i-a murit de foame. Probabil oița pe care o avea i-a murit de sete. Găinile pe care le aveau au murit deshidratate. Dar, de fiecare dată, când văduva avea nevoie de ceva, își băga mâna în oală, pentru că acolo era binecuvântarea lui Dumnezeu și scotea și pregătea mâncarea. Își băga mâna în oală, pentru că după ce ea a făcut ceea ce i-a spus profetul, după ce ea s-a dus și a gătit pentru profet, profetul îi spune, uite ce spune Dumnezeu. Abia atunci, Dumnezeu vine și îi spune văduvei, îi spune acestei văduve că ceea ce ea va avea în oala respectivă, făina și undelemnul, nu se vor sfârși, nu se vor termina până când seceta și foametea se va încheia în Israel, pentru că binecuvântarea lui Dumnezeu vine peste acea casă, vine din cauza ascultării, vine din cauza supunerii, vine din cauza faptului că a făcut ce a spus omul lui Dumnezeu. Miracolul
de care avea ea nevoie și binecuvântarea de care avea ea nevoie a venit peste ea, dar nu doar peste ea, a venit și peste generația următoare, peste copiii ei. Ea a scăpat de mentalitatea de sărac, ascultând de cuvântul lui Dumnezeu. A scăpat de mentalitatea de sărac, supunându-și voința cuvântului lui Dumnezeu. Și atunci l-a pus pe Dumnezeu pe primul loc în viața ei, pentru ca miracolul și binecuvântarea să rămână în casa ei și în generațiile de după ea. Asta vrea Dumnezeu pentru tine, biserică. Asta vrea Dumnezeu pentru tine. 1000 să cadă la stânga, 10.000 la dreapta ta, dar eu voi fi cu tine. Dumnezeu îți promite asta. El te va ridica, va fi cu tine, dar trebuie să ascultăm de El. Trebuie să îi dăm Lui mai întâi. Trebuie să-i dăm Lui mai întâi. Orice armă care este făurită împotriva ta va da greș și pe orice limbă care se ridică să te judece o vei condamna, pentru că Dumnezeu este cu tine. Nimeni și nimic nu te va putea atinge, pentru că tu ești în protecția și sub protecția divină. Dumnezeu își lasă binecuvântarea peste tine, își lasă binecuvântarea peste viața ta, își lasă miracolul de care ai nevoie în viața ta, își pune în viața ta miracolul. El vine și îți spune: am murit pentru ca tu să poți trăi o viață împlinită. Spinii au pătruns în capul meu, îți spune Iisus, pentru ca binecuvântarea să vină peste tine și duhul de sărăcie să plece de la tine. Dumnezeu a făcut asta posibil pentru tine, dar trebuie să mergi și să-i aduci Lui mai întâi. Mai întâi. Mai întâi. Să-i aduci Lui mai întâi. Probabil că Dumnezeu a lucrat în viața ta în trecut și ai văzut cum a lucrat. Tu știi că Dumnezeu a lucrat în viața ta și dacă Dumnezeu a lucrat în viața ta și a deschis căi în viața ta atunci când totul părea blocat, nu vedeai nicio ieșire, efectiv totul era blocat și nu vedeai nicio ieșire și dintr-o dată Dumnezeu a deschis o cale în pustie pentru tine. Știi că El a făcut-o pentru că mai întâi. Știi că El a făcut-o pentru că tu ți-ai schimbat mentalitatea. Știi că a făcut-o pentru că L-ai pus pe El pe primul loc în viața ta. Când să-L căutăm pe Dumnezeu? Doamne, când e cel mai bine să te căutăm, dimineața sau seara? El spune: caută-mă dimineața de vreme. Dimineața de vreme. Caută-mă la prânz. Caută-mă seara. Caută-mă. Caută-mă. Mai întâi caută-mă pe mine, înainte de orice decizie. Mulți oameni vin la noi după ce au luat decizii care i-au condus într-o direcție greșită, după ce și-au distrus căsnicii sau după ce au pierdut casa sau au pierdut lucruri importante pentru ei. De ce? Dumnezeu îți spune: caută-mă mai întâi. Caută-mă mai întâi. Înainte să iei o decizie, caută-mă. Du-te la liderul tău și vorbește cu el despre planurile tale, pentru că s-ar putea să aibă un pic mai multă înțelepciune sau călăuzire din partea lui Dumnezeu și te poate ajuta să eviți un dezastru sau o problemă pe termen lung în viața ta. Dumnezeu îți spune: caută-mă mai întâi. Caută-L pe Dumnezeu mai întâi. Poate tu zici: eu doar puțin am. Eu am doar puțin. Vreau să ridici puținul pe care îl ai înaintea lui Dumnezeu și să-i spui: Doamne, vreau să folosești Tu puținul acesta.
Vreau să folosești tu puținul pe care l-am și vreau să vă invit să stați în picioare astăzi. Și să-i spuneți lui astăzi: Duhule Sfânt, astăzi vreau să fac două lucruri. Astăzi vreau să fac două lucruri în inima mea, între mine și tine. Astăzi vreau să fac două lucruri. Astăzi vreau să identific în mine mentalitatea săracului și să o dau afară din viața mea. Vreau să identific în mine mentalitatea orfanului și să o dau afară din viața mea. Mentalitatea aceea în care gândesc, mă pun pe mine pe primul loc. Mentalitatea aceea în care spun, să văd cât îmi ajunge mie și familiei mele. Să văd dacă mi ajunge și dacă mai rămâne, îți dau și ție. Acea mentalitate, Doamne, o identific astăzi și o scot din viața mea. Fă asta. Fă asta cu toată inima, dacă îți dorești cu adevărat miracolul și binecuvântarea lui Dumnezeu în viața ta. Dumnezeu îți spune asta. Dacă îți dorești miracolul și binecuvântarea mea în viața ta, fă, scoate mentalitatea săracului din viața ta. Mentalitatea în care zici, vrea să ia de la mine și eu am atâtea nevoi. Vrea să ia de la mine, uite, și eu am așa multă nevoie. Pune-o la picioarele crucii, această mentalitate. Ia sângele lui Iisus. Privește cum sângele lui Iisus scurge din cauza coroanei de spini. Pune degetul pe picătura de sânge pe care o vezi supranatural. Și apoi aplică-o peste viața ta și declară, pentru că Biblia spune că prin sângele lui Iisus și declarația gurii tale, tu ai victorie împotriva oricărei legături, oricărei opresiuni din partea celui rău. Tu îl învingi pe cel rău prin sângele lui Iisus și prin puterea mărturiei tale. Astăzi declară sângele lui Iisus, mărturisește sângele lui Iisus peste viața ta. Și declară, sângele lui Iisus absoarbe mentalitatea sărăciei, mentalitatea săracului din viața mea. O absoarbe în numele lui Iisus. Și astăzi desleg legăturile sărăciei de peste mine. Rup lanțurile sărăciei de peste viața și familia mea. În numele lui Iisus proclam eliberarea peste mine și familia mea, peste generațiile care vin după mine. În numele lui Iisus declar prosperitatea câștigată de Hristos peste mine astăzi și peste copiii mei mâine. În numele lui Iisus. În numele lui Iisus. Îți mulțumesc, Iisus, pentru eliberare. Îți mulțumesc, Duhule Sfânt, pentru că astăzi Tu rupi legături, Tu deslegi lanțuri, Tu rupi robia de peste mine și mă faci un om liber care se ridică, care se ridică deasupra sărăciei, deasupra mentalității sărăciei și declar astăzi că voi da mai întâi, îți voi da ție mai întâi, Doamne.
dragostea mea, îți voi da ție mai întâi finanțele mele, îți voi da ție mai întâi viața mea, îți voi da ție mai întâi puterea mea, îți voi da ție mai întâi darurile mele, îți voi da ție mai întâi talentele mele, îți voi da ție mai întâi tot ce tu ai pus în mine, pentru că tu ești Dumnezeul vieții mele și te onorez, te pun pe tine pe primul loc în viața mea, pentru că eu sunt partea trupului tău și vreau să fiu funcțional, vreau să trăiesc, vreau să fiu viu, vreau să fiu viu împreună cu tine. Aleluia! Spune-i lui, lasă-L pe Duhul Sfânt să-ți slujească. Lasă-L pe Duhul Sfânt să-ți slujească astăzi. Lasă-L pe Duhul Sfânt să-ți slujească. Lasă-L pe Duhul Sfânt să-ți slujească. Spune-i, Doamne, am să fac 2 lucruri astăzi. Ăsta e primul. Al doilea lucru pe care vreau să-l fac este să te pun pe tine pe primul loc în viața mea. Și acum vreau să te gândești la lucrurile care sunt pe primul loc în acest moment în viața ta. Și dacă nu este Iisus pe primul loc în viața ta, dacă El nu este pe primul loc în viața ta, astăzi cuvântul Lui vine să te provoace. El te provoacă și vreau să te rog să-ți ridici brațele și să-i spui, Iisus, în lumea asta am venit fără să am nimic. Am venit cu mâinile goale și știu că voi pleca cu mâinile goale din lumea aceasta. Nu voi putea duce dincolo cu mine nimic din ceea ce am. Niciunul din lucrurile care sunt pe primul loc în viața mea astăzi nu le pot duce dincolo. Știu că doar dacă Tu ești pe primul loc în viața mea, cu Tine voi merge dincolo, în veșnicie. Și acum vreau să mergi în inima ta și să identifici lucrurile care sunt pe primul loc în viața ta și care nu-L onorează pe Dumnezeu. Lucrurile care iau locul lui Dumnezeu. Nu trebuie neapărat să fie lucruri rele. S-ar putea să fie chiar lucruri bune, poate un lucru pe care îl faci în fiecare zi, un lucru bun, dar care a devenit o dependență pentru tine. Și ia locul lui Dumnezeu în viața ta. El îți spune, dă-mi-l mie, renunță la el. Pune-mă pe mine pe primul loc. Pune-mă pe mine pe primul loc. Iisus îți spune, pune-mă pe mine pe primul loc. Iisus îți spune, Duhul Sfânt te ajută chiar acum să pui la picioarele crucii. Indiferent care este lucru, chiar dacă poate te gândești, este relația mea cu soțul sau cu soția mea, Iisus îți spune, pune-mă pe mine pe primul loc. Iisus îți spune asta. Pune-mă pe mine pe primul loc. Dă-mi mie mai întâi. Dă-mi mie dragostea ta. Dă-mi mie sentimentele tale. Dă-mi mie viața ta. Pune-mă pe mine pe primul loc. Iisus îți spune. Chiar dacă este un lucru care te face să te simți bine, îți spune, dă-mi-l mie. În primul rând, dă-mi-l mie. Pentru că Iisus îți spune, eu vreau să fiu pe primul loc în viața ta. Eu vreau să fiu pe primul loc în viața ta. Pentru ca tu să fii împlinit, pentru ca tu să fii binecuvântat, pentru ca tu să beneficiezi de miracolul de care ai nevoie în viața ta. Pune-mă pe mine pe primul loc, îți spune Iisus. Chiar acum El te atinge, El rupe, dezleagă legăturile. Poate că îți aduce aminte chiar acum și Duhul Sfânt lucrează în mintea și în inima ta chiar acum și îți aduce aminte lucruri care sunt pe primul loc în viața ta și tu nici nu ți-ai dat seama că sunt pe primul loc și iau locul lui Dumnezeu în viața ta acele lucruri. Și El îți spune, lasă-mă să dezleg, lasă-mă să rup.
sabia Lui se îndreaptă înspre tine chiar acum și nu ca să te osândească, nu ca să te condamne, ci ca să te elibereze. Sabia Lui taie, rupe legăturile care fac acele lucruri să te țină pe loc. Acele lucruri te țin pe loc și sabia Lui taie, rupe acele lucruri. Și astăzi El îți spune, îți dau un nou început. Îți dau un nou început. Duhul Sfânt îți dă un nou început astăzi. Astăzi Duhul Sfânt îți dă un nou început. Lasă-L pe Duhul Sfânt să-ți atingă inima. Lasă-L pe Duhul Sfânt să-ți atingă inima. Deschideți brațele și spune-i Duhului Sfânt, Duhule Sfânt, vreau să fac lucrul ăsta. Vreau să te pun pe tine pe primul loc în viața mea. Iisus, te pun pe tine pe primul loc în viața mea. Spune-i Lui. Spune-i Lui. Spune-i Lui. Te pun pe tine pe primul loc în viața mea. El astăzi se ocupă de tine. El astăzi se ocupă de tine. Pentru că te iubește. Pentru că e Tatăl tău. E Tatăl tău și El te iubește, te îmbrățișează. Te îmbrățișează. Și îți spune astăzi, ești al meu. Ești aici astăzi pentru că te iubesc. Și vreau să te binecuvânt. Și vreau să aduc miracolul de care ai nevoie în viața ta. Testul tău astăzi este un test al credinței. Te vei încrede tu în Dumnezeu pentru toate nevoile tale. Te vei încrede tu în Dumnezeu pentru viața și viitorul tău și al copiilor tăi. El îți spune, dă-mi mie mai întâi credința ta, dragostea ta, planurile tale, viața ta. Dă-mi mie mai întâi. Și acum El vrea să aducă miracolul de care ai nevoie în viața ta. Dacă ai nevoie de un miracol, dacă ai nevoie de un miracol, Biblia spune că Ilie era un om ca și noi, care s-a încrezut în Dumnezeu. Astăzi, noi, tu și cu mine, ne încredem în Dumnezeu pentru miracolul de care ai nevoie. Și spunem, Doamne, am luat mentalitatea veche, am luat mentalitatea pe care o aveam și ți-am dat-o ție, am dus-o la cruce. Și te-am pus pe tine pe primul loc în viața mea. Lasă miracolul multiplicării în viața mea. Și vreau, dacă ai nevoie de miracolul multiplicării în viața ta, multiplicării puținului pe care îl ai, poate te gândești, eu am puțin curaj, eu am puțină elocvență, eu am puțin, eu am puțin. Vreau să-L asculți pe Dumnezeu astăzi și să-i spui, Doamne, îți dau ție o bucată din puținul ăsta. Și vreau, dacă ai nevoie de multiplicare, vreau să-L asculți. Vreau să faci ce-ți spune El. Și aș vrea să-ți iei miracolul în stăpânire. Și vreau să te gândești care sunt domeniile în care ai nevoie de miracol. Care este problema pe care o ai chiar acum? Este una fizică? Sau este una emoțională? Sau este una spirituală? Este una psihică? Pentru că Iisus este aici ca să te atingă. Iisus este aici. Și vreau să crezi asta. El îți spune astăzi, crede. Este un test al credinței. Și vreau să iei puținul care l-ai și să-i spui, Doamne, am
nevoie de un miracol ca să pot să mai merg mai departe. Am nevoie de un miracol ca să pot vedea lucrarea pe care Tu mi-ai pregătit-o și să merg, să insist, să presez pentru a o obține, pentru a o câștiga. Am nevoie, Iisus. Poate Tu ești în vârstă și te gândești ca Avram și zici, Doamne, trebuia să faci asta în viața mea când eram tânăr, pentru că acum mai am un pic. Dumnezeu a luat acel un pic de la Avram și ne-a dat binecuvântare nouă astăzi, după mii de ani. Pentru că el, Avram, a pus acel un pic la dispoziția lui Dumnezeu. Poate tu ai un pic. Poate ești tânăr sau prea tânăr, zici tu, și zici, eu am un pic. Ce poate face Dumnezeu cu un pic? Eu abia am auzit astăzi prima dată că Dumnezeu binecuvântă. Am crezut că Dumnezeu este un tiran care pedepsește pe cei care nu-L ascultă. N-am știut că Dumnezeu vrea să binecuvântă și vrea să aducă miracole în viața oamenilor, vrea să împlinească viața oamenilor, vrea să le dea un destin, vrea să le dea un destin veșnic. Și Dumnezeu îți spune, da, asta vreau să fac cu tine, cu viața ta. Pentru că L-am trimis pe Fiul meu să moară, pentru ca tu să fii salvat. Dă-mi un pic din credința ta și eu am să aduc miracolul nașterii din nou în viața ta. Te adopt în familia mea, te fac copil al meu, te ajut să-ți schimbi mentalitatea de sărac, să începi o viață nouă, să începi o viață nouă, să trăiești în binecuvântare dublă. Pentru că ceea ce binecuvântă Dumnezeu se transformă într-un miracol ce va ține atât timp cât vei avea nevoie. Și nu ai nevoie de circumstanțe. Când Dumnezeu decide să te binecuvânte, n-ai nevoie să ai circumstanțe sau perspective, ai nevoie doar de credință. Dumnezeu vrea să te binecuvânte, biserică. Dumnezeu vrea să toarne binecuvântarea Lui peste tine. El nu are nevoie de circumstanțe, are nevoie de credința ta. Puneți credința în Iisus. El îți spune, vino la mine. Dă-mi mie mai întâi. Mai întâi caută împărăția. Mai întâi. Mai întâi. Mai întâi. Mai întâi. Vreau să mergi înaintea Lui chiar acum cu miracolul de care ai nevoie. Și să-i spui, Doamne, am nevoie de un miracol în domeniul ăsta. Spune-i Lui care e domeniul. Și vreau să comunici cu El, vreau să conversezi cu El. Pentru că e Duhul Sfânt aici. Și Duhul Sfânt vrea să atingă inima ta. Duhul Sfânt vrea să atingă inima ta în așa fel încât nu vei uita niciodată atingerea pe care El a adus-o în viața ta. Deschideți brațele, închideți ochii și spune-i Lui, dacă ai nevoie de miracolul salvării, spune-i, Doamne, dă-mi miracolul salvării. În viața mea am nevoie de miracolul salvării și El va pune miracolul salvării în viața ta, îți va ierta păcatele și va pune în inima ta un izvor de apă vie care va țâșni în viața veșnică și tu vei fi conectat la El pentru totdeauna. Vei trăi viața din belșug prin Duhul Sfânt. Primește viață veșnică, primește salvarea. Dacă ai nevoie de miracolul vindecării, vreau să-i spui lui Iisus, Iisus, am nevoie de miracolul vindecării. Și vreau, chiar în momentul ăsta, puneți mâna pe locul suferind din trupul tău.
Puneți mâna pe locul suferind din trupul tău, chiar acum, și vei crede că Iisus se atinge de tine. Iisus, prin Duhul Sfânt, se atinge de tine pentru că tu îl pui pe El pe primul loc. Și El vine cu miracolul de care tu ai nevoie, chiar acum, testul credinței tale, chiar acum, El te atinge. În numele lui Iisus, boală, duh de boală, pleacă. Duh de durere, pleacă. Nu ai loc aici. În numele lui Iisus, te leg și îți poruncesc, pleacă. Pleacă, duh de boală. Pleacă, duh de boală. Pleacă, fii liber. Fii vindecat. Fii vindecat. În numele lui Iisus. În numele lui Iisus. Fii vindecat. În numele lui Iisus. În numele lui Iisus. Fii vindecat. Fii vindecat. Durere de gât. Fii vindecată în numele lui Iisus. Fii vindecată. Durere de spate. Fii vindecată în numele lui Iisus. Ochi, fiți vindecați în numele lui Iisus. Fiți vindecați în numele lui Iisus. Rană emoțională. Fii vindecat în numele lui Iisus. În numele lui Iisus. Iisus vine la tine chiar acum și se atinge de inima ta și îți spune, primește vindecare. Primește vindecare chiar acum. Primește restaurare. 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 Fii vindecat. Fii vindecat. În numele lui Iisus. În numele lui Iisus fii restaurat. Duhule Sfânt, îți mulțumesc pentru viață. Vreau să proclam peste întreaga comunitate viața care vine din Hristos. Viața care vine din Hristos. Prosperitatea care vine din supunere și ascultare. Prosperitatea, binecuvântarea și miracolul care vine prin schimbarea mentalității. Schimbarea mentalității. Schimbarea mentalității. Dumnezeu îți spune, schimbă-ți mentalitatea. Care ne privești, schimbă-ți mentalitatea. Schimbă-ți mentalitatea. Fă prioritate. Fă-L pe Dumnezeu prioritatea numărul 1 în viața ta. Tată, în numele lui Iisus, proclam un duh de credință peste biserică, peste comunitate. Un duh de credință în numele lui Iisus. Un duh de multiplicare. Un miracol. Binecuvântarea ta. Proclam peste comunitatea întreagă, peste familia BCNG. Proclam binecuvântarea ta și știu că binecuvântarea ta vine acum peste fiecare persoană. În numele lui Iisus, orice blestem generațional este rupt în numele lui Iisus. Orice blestem generațional este rupt în numele lui Iisus și proclam un nou început astăzi peste tine. Astăzi un nou început în numele lui Iisus. Primește un nou început în numele lui Iisus. Primește un nou început. Îți mulțumesc, Iisus, pentru că ne-ai atins și ne-ai vorbit. Amin. Dă-i slavă Lui.